Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amen. Bună seara, oameni buni! Nu știu dacă mă auziți, dar eu am venit să mă rog pentru toată lumea, pentru toți prietenii mei, dușmani, neamuri, copii, familie și absolut tot. Sunt aici la o biserică, uitați cât e de mare. Din păcate nu este ortodoxă, este catolică, dar cum vă spuneam, totdeauna rugați-vă la Domnul Iisus Hristos. În seara asta nu am făcut live, deoarece eu acum sunt live, dar eu nu am făcut live nici de business, pentru că învățați să iertați oamenii care vă fac rău, așa cum iert și eu și cum a iertat Domnul Iisus pe absolut toți, indiferent ce a făcut. El a iertat pe toată lumea. Și eu încerc să iert tot pentru a-mi fi și greșelile mele iertate. Am păcătuit? Da. Sunt un nenorocit? Da. Am mințit? Da. Am făcut rele? Da. Am înjurat? Da. Am blestemat? Da. Pentru acest totul îmi cer iertare. Și dacă am dorit ceva rău, iert. Pe orice dușman, pe oricine, eu îl iert. Pentru că în Tatăl nostru, verset spune: iartă-ne nouă păcatele, precum iertăm și noi păcatele altora. Bun. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, facă-se în voia Ta, fie în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele de nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile, precum iertăm și noi greșiților noștri, și nu ne duce în ispită, ci ne izbăvește, bla, bla, bla. Bun. Deci, acolo în Tatăl nostru spune destul de clar, noi trebuie să iertăm ca ceilalți și Tatăl din cer să ne ierte nouă păcatele. Iată dar cum trebuie să vă rugați. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce în ispită, ci izbăvește-ne de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Dar sâmbătă avem o sâmbătă foarte agitată. Sâmbătă când voi veni pe live, nu va fi bine pentru unele partide, deoarece se vorbește foarte, adică sunt niște lași. Câțiva oameni din primărie sunt lași și sâmbătă ne vom ocupa de treaba asta. Uite, i-a dat drumul la apă, i-a dat drumul chiar acum i-a dat drumul la fântână. Auziți? Haideți că mă duc cu telefonul. Stați. Chiar acum i-a dat drumul la fântână, uitați. Deoarece sâmbătă nu va fi bine pentru... Ce voi spune sâmbătă pe live nu va fi bine. Nu va fi bine pentru tot USR-ul, pentru Denis Ina, și puteți să-l anunțați să se uite pe live, că am să-i trimit niște mesaje și mesajele astea nu sunt foarte bune, dar sunt la adresa lui. Oameni buni, ce să vă mai spun? Se întâmplă niște lucruri la noi în Grabaț care nu trebuie să se întâmple și le veți auzi sâmbătă pe live. Da, va intra și domnul primar, dar și dacă intră domnul primar, eu nu voi tace. Nu voi tăcea din gură. Deoarece ce fac băieții de la USR și Denis Inași, ce face el este o nesimțire. Băi, prietene, Denis, du-te în clubul de homosexuali, prietene.
Ne întâlnim sâmbătă pe live. Îți dau și adresă, îți dau și nume. Da? Dacă tu te crezi prea deștept, măi idiotule, ascultă la mine. Dacă tu te crezi prea deștept și prea inteligent pentru comunitatea noastră, pentru comuna Lenoheim, te înșeli. Ce ai realizat tu într-o viață, în Austria realizează un copil de clasa 8-a. Mai înțeles? Cu manager și copil deștept și cine ești tu. Bă, mai înțeles? Denis și Inași. Bă, ascultă bine la mine ce-ți spun eu. Da? Pentru că tu te-ai băgat acolo cu USR-ul și cine trebuia să fie viceprimar și ăsta, dacă tu te crezi prea deștept sau te găsești înjosit de a primi funcția de viceprimar, atunci fii sigur că noi toți te urcăm cu 10 grade mai sus decât tu și tot ce ai învățat până acum în viața ta, prietene. Gândește-te bine ce faci. Eu știu tot, primesc telefoane, astăzi nu a fost o zi foarte bună pentru mine, dar sunt foarte supărat pe tine și pe toți colegii tăi. De ce? Pentru că cine trebuia să prindă un loc în USR, da? Cum e Bianca și mulți alții din USR, care sunt oameni de oameni, care făceau treabă și nu se dădeau mari ca o școală și nu se dădeau mari că sunt prea inteligent pentru comuna noastră, lua orice și ajuta lumea. Dar v-ați băgat voi niște vipere care vă credeți prea deștepți și dacă vă dă omul o poziție de viceprimar, o amânați. Și știți de ce o amânați? Că sunteți prea proști. Voi dacă câștigați, măi nesimțitule, mă. Tu dacă câștigai și erai primar, tu erai cel mai rău. Bă, tu în 2 săptămâni nu mai erai primar, mă. Denis Inași, cu tine vorbesc. Tu nu mai erai primar, mă, că tu nici oamenii pe stradă nu știi să-i saluți, mă, omule, mă. Nici oamenii, uitați că acum s-a terminat biserica, ies oamenii. Uitați cât e de mare. E biserică normală, nu este biserică de pocăiți, nu este biserică de ce știu eu ce sectă, este biserică catolică în Viena, aici vin eu, nu vreau să mă laud, aici vin zilnic să mă rog la Domnul Iisus Hristos ca să fie pentru toată lumea. Eu mă rog pentru toată comuna, indiferent, da, și pentru Ina și mă rog la bunul Dumnezeu să-ți dea minte, să nu mai fii așa de încrezut și un arogant, măi, Ina și să nu mai fii arogant, ai înțeles? Ție dacă ți se dă un post de măturător de stradă în fața primăriei, deja ești mai mare ca la tine la servici, mă. Bă, mai înțeles, mă? Bă, mai înțeles? Spăl toate străzile, mă, din Lenoheim cu tine, mă. Bă, mai înțeles? Tu nu ne faci pe noi de rușine, mă. Tu nu ne faci pe noi de rușine, Inași. Dacă ți se acordă postul de viceprimar, acceptă-l, mă. Acceptă-l că habar nu ai, mă, arogantule, mă. Tu nici nu știi cum se mănâncă politica, mă. Tu nici nu știi ce trebuie să faci pentru oameni, mă. Că dacă tu erai primar, mă, acum deja eram vânduți, mă. Da. Îmi pare rău să spun treaba asta, dar îmi pare rău pentru cei din USR care n-au prins un loc. Da, îmi pare rău de fata lui Hanții. De aia îmi pare rău. E singura care îmi pare rău, foarte tare. Mie îmi pare rău de fata aia. Da, că aia dacă prindea un loc ca consilier, cu aia se putea discuta, cu aia se putea face multe. Dar v-ați băgat voi viperele, mă. Mă, viperele s-au băgat și ați făcut cărțile între voi, mă. Da, și acum nu acceptați dacă vi se dă un post în primărie de Doamne ajută ca să fiți și voi, ca să ajutați să dovediți toată campania voastră, să dovediți, oameni buni, că ați promis la oameni de toate. Da, și voi și primarul și toți ați promis. Păi unde sunt promisiunile, măi, Denis, mă? Tu, marele Denis, unde sunt promisiunile tale? Sau ca viceprimar nu poți să le faci? Lumea a votat de dreapta. Tu ești de dreapta, Denis Inași. Partidul tău este de dreapta. Care-i treaba cu tine, mă, prietene, mă? Ha? Care-i treaba cu tine, mă? Credeți că ați scăpat? Niciunul n-a scăpat, mă. Mărcuș, tu nu vei ajunge viceprimar, mă. Dacă ajungi viceprimar, adun tot satul în fața primăriei, mă. Cu forță te scoatem afară, mă, dacă vrei și din comună, mă. Da, Mărcuș, mă, nu mi-e frică de tine, mă. Tu nu înțelegi, mă. Nimic nu s-a terminat. Nimic nu s-a terminat. De-abia acum începe show-ul. Mai înțeles?
Aveți grijă. Aveți grijă. Iar tu, Denis Inași, urmărește-mă sâmbătă, că sâmbătă sunt doar pe tine. Sâmbătă seara. Nu poate să mă oprească nimeni. Până acum mi-au zis mulți să tac din gură. Dar de ce să tac din gură dacă tu ești un arogant? Dacă tu ești un arogant, de ce să tac din gură, mă? Dacă tu te crezi mai deștept ca alții, tu ești deștept, mă? Băi, îți spun și ție că la mărcuș ce ai tu în cap, eu am în pulă, mă. M-ai înțeles? În coaie. Spăl cu voi străzile, mă, din Lenohai, mă. Spăl cu voi străzile. Sunteți niște idioți analfabeți, rămași în urmă 150 de ani. Bucurați-vă că v-a ales lumea. Bucurați-vă că v-a ales comunitatea. Bucurați-vă că existați, cel puțin, mă. Asta să vă bucurați voi. Nu să amânați sau să vorbiți prin comună că viceprimar, eu nu mă demit la viceprimar. Tu nu te demiți, mă, la viceprimar, mă, căcatule, mă? Deci copilul meu când termină clasa 10 e mai deștept ca tine de 20.000 de ori, mă. Carieră, la tine, la acolo. Bă, firma ta vine tot de pe aici, din Austria și Germania, mă. Aici lucrează numai prăpădiții la firma la care lucrezi tu, mă. Orice prost ajunge manager și ăsta, orice prost, mă. Om, să fii om, este foarte greu, Inași. Este foarte greu, m-ai înțeles? Să fii om, să fii un om bun, să-ți ajuți oamenii, să-ți ajuți vecinii, să-ți ajuți comunitatea, să știi să pierzi în viață, Inași. Să știi să pierzi, prietene. Învață să pierzi. Nu înseamnă că dacă ai pierdut, nu mai existi. Din contră, noi ne-am bazat. Eu am fost câinele de bază al lui Nene Ilie și voi rămâne. Dar eu m-am bazat foarte mult pe tine. Eu m-am bazat foarte mult pe USR, cu toate că am jucat cu Nene Ilie, cu PNL-ul și sunt cu ei. M-ai înțeles? Dar pe mine mă interesează omul, pe mine nu mă interesează culoarea politică sau inteligența ta, mă. Pe mine asta nu mă interesează. Pe mine mă interesează să accepti niște situații ca să poți să vorbești cu omul și să ne ajuți, să ajuți comunitatea. Ce nu poate primăria, să vii tu ca un tânăr inteligent și cu toată echipa și cu toți oamenii din primărie să ridicați aia. Unde ești, mă? Unde ești? Vino sâmbătă, că sâmbătă voi continua cu tine. Sâmbătă, înainte să-l bag pe domn primar, voi continua cu tine. Da, prietene, nicio problemă. Iar acum, să revin înapoi, m-am descărcat. Da, m-am descărcat. N-am mai putut. Eu de 3 zile primesc telefoane și aud de toate. Haideți să mă opresc cu acest peisaj, vreau să mă opresc din acest live și să nu uităm că Domnul Iisus Hristos ne iubește pe toți și noi trebuie să iertăm greșelile la toată lumea, indiferent ce ne-a făcut, indiferent cât de tare suferim. Iertați greșelile, iertați oamenii, că atunci și bunul Dumnezeu ne va ierta pe noi. Cu aceste cuvinte eu mi-au rămas bun pentru în seara asta. Nu sunt deloc bucuros, v-am zis, o persoană iubită este în spital și vă rog frumos în seara asta, dacă aveți rugăciune de seară, să vă gândiți doar spuneți la persoana care Florin a pomenit-o pe live-ul acesta. Vă mulțumesc și Doamne ajută! Să aveți o seară binecuvântată, oameni buni! Ceau!